Salutare, minunaților! Bine v-am regăsit la o nouă recomandare în materie de noutăți și cărțulii culese de prin librării. Recomandarea săptămânii vine de la editura Catartis și se intitulează "Te mergi astăzi prin pădure". Nu mai este un secret că natura este plină de viață, indiferent de anotimp. Animăluțele din pădurea ursulețului brun trăiesc într-o armonie greu de perturbat. Venirea primăverii îi pune în mișcare cu cântece și voie bună. Vara este momentul ideal pentru petreceri și sărbătoriri din zor și până în seară. Odată cu venirea toamnei se pregătesc rezervele pentru anotimpul rece, dar se țin și ultimele serate la foc de tabără. Începutul iernii îi surprinde pe micii protagoniști cu jocuri specifice, povești încălzurite adăpostului, dar și pregătirea pentru hibernare. Povestea este transpusă prin poezie și culoare. Pe fiecare filă vom găsi versuri jucăușe, însoțite de o serie de activități pe care le putem identifica în ilustrații. Textul este ușor de parcurs și imaginile sunt reprezentative pentru fiecare eveniment expus. Limbajul stârnește curiozitatea și contribuie la dezvoltarea vocabularului. La finalul cărții veți redescoperi acțiuni specifice fiecărui anotimp, dar și site-uri de unde puteți afla mai multe despre viața în sălbăticie sau de poezii menite să dezvolte creativitatea. Ilustrațiile sunt redate în culori vesele. Poeziile sunt scrise cu un fond jucăuș care captează atenția și sunt evidențiate pe un fundal grafic. Animăluțele sunt personificate, iar activitățile lor pot fi ușor preluate și incluse în joaca de zi cu zi. Și acum să lecturăm nițel. Casă dulce casă. Toată lumea e ocupată, construim de zor. Unii sapă, alții înalță, să-și fac un cuibușor. Bufnița doarme în copac, păianjenul țese pânză. Pe sub pământ stă un brotac, o vulpe sus se amuză. Orice copac e un palat, cu zeci de încăperi. Scorburi în trunchi, crengi, rădăcini găzduiesc frați, unchi și veri. Și peste tot soare și cer inundă lumea noastră. Narcisa galbenă salută o căldărușă albastră. Piesă de teatru. Îmi place mult când în pădure ne pregătim de teatru. Decor, costume, repetiții, apoi emoții, tracul. Piesa e aleasă chiar celebră de Shakespeare. Un vis, rege, regină și o vrajă. Ce inime a aprins! Unora le place mult să se costumeze, să joace un rol dintr-o poveste, publicul să-i ovaționeze. Cei din culise fac și ei o muncă esențială. Altfel, n-am avea costume, scena ar rămâne goală. Noapte bună tuturor! Vârlogul ursulețului. Și iată, anul pe sfârșite, se lasă noaptea ușor. Ora de somn am depășit-o, de aceea casc de zor. Ne-am spus cu toții noapte bună, somn dulce, pe curând. Culcușit sub clar de lună, în scorburi, bârlog, pământ. Eu o să dorm, cum bine știi, la fel ca alți prieteni, mai multe săptămâni în șir până primăvara reîncepe. Și anul iar se va trezi la viață și căldură. Dar până atunci, hai la somnic, îți spunem noapte bună. Minunaților, cartea aceasta cu peste 100 de lucruri interesante se găsește la editura Catartis. A voastră aiurită vă îmbrățișează strâns și vă urează spor și bucurie la lectură pe târgul poveștilor. Pe data viitoare! Minunații!